Uite că tu un cabine pe aici. Te ajut? Be the first letter of the viewer name. Salut! Suntem în Urghiup. Astăzi vă arătăm orașul în care stăm timp de 2 săptămâni. Vrem să vedem dacă putem urca într-un punct de belvedere, ca și la Ucisar, unde e castelul, există și aici. Și se vede de jos că ar fi așa un punct de belvedere în partea de sus. Vrem să vedem dacă putem să urcăm acolo și să vedem ce mai are de arătat orașul. Uite, acolo aș vrea să ajungem și dacă se poate și în partea asta ar fi drăguț. Deci nu avem voie să trecem pe aici. Da, trebuie să scrie no entrance to the building site. Nu-ți place rău că te-am pus să urci până aici, nu? Am văzut de sus. Urghiupul. Da, uite ce priveliște avem. Da, e foarte mare. Mai să fie mai micuț un pic. Sunt multe cartiere, hoteluri. Asta ar fi viewpoint-ul. Trebuie să plătim 10 lire de persoană și văd că e deschis între 11 și 5. Deci dacă veneam mai repede, nu mai era deschis. Uite cum e ceasul. Nu știu, e Nu știu că e deschis. e 10:41. Când e deschis? Da, uite, e deschis aici. Sau aici, de aici trebuie să luăm bilet. Da, uite, practic asta e ce vedeam noi de jos, cupola asta. Deci, la un viewpoint am ajuns. Asta e, da. Vedem din partea cealaltă. Da, măcar am ajuns la unul, dacă nu s-a putut la amândouă. Deci de-aia ziceam, că am intrat mai repede, am intrat gratis. Da, păi nu era nimeni acolo care să ne ia banii. Și ușa deschisă, deci ce puteam să facem, să nu intrăm? Păi da. Mai erau încă niște asiatici. Uite autogară. Da, chiar se vede tot orașul de aici. Da. După ce am coborât de la punctul de belvedere, în timp ce ne plimbam pe străduțele înguste din Urghiup, am ajuns la Iunachevleri. Când am intrat și am urcat la terasa cea mai înaltă, nici nu am știut ce e aici. Mai sus. Da, mai un pic. Asta e practic un hotel? Păi văd că sunt mese, scaune, farfurii. Da,
Este un hotel, de fapt un complex de 10 case peșteră, cu un total de 136 de camere, care datează din secolele 5 și 6. Sunt foarte multe astfel de hoteluri în toată Capadocia. Noi s-a întâmplat să ajungem fără să știm în ăsta. De la hotel ne-am îndreptat spre ieșirea din oraș, pe drumul spre Gheoreme, unde la circa 2 km de centrul orașului se află Three Beauties, simbolul orașului Urghiup. Sunt 3 fairy chimneys, 3 hornuri de zâne, după cum se numesc aceste formațiuni stâncoase înalte sub formă de conuri. Sunt foarte multe legende legate de acest loc. Cert e că sunt rezultatul la milioane de ani de activitate vulcanică și eroziune, la fel ca și toate formațiunile din Capadocia. De-a lungul timpului, în urma inundațiilor, ploilor și vântului, depozitele mai dure de lavă, în alternanță cu cele mai moi, au fost erodate, sculptate în forme cu adevărat spectaculoase. Nu se percepe taxe de vizitare, există un punct de belvedere aici, sunt magazine cu suveniruri și mai mereu vin turiști. E unul dintre punctele de oprire ale autocarelor care fac circuite în Capadocia. Vă te găseam, că știam că ești în față. Da? Da. De asta sunt 3 beauties, nu? De ce? Și astea sau din cauza că sunt 3 pietre deasupra, așa cu ei. Păi nu, astea 3 sunt Three Beauties, cred. Sau dau 2, atâta că au 3... Ar fi 2, da, au 3 pietre așa sus. Nu cred că au numărat-o și pe asta. Vezi diferența de rocă. Da. Cum a fost erodată aia de jos și aia de sus a rămas neerodată așa tare. Vis-a-vis de Three Beauties am văzut un drum de pământ care mergea printre niște formațiuni care ne-au atras atenția, așa că am luat-o la pas. Da, mergem pe unde ține drumul. Bine, drumul văd că ia și în stânga. Mergem pe drumuri neumblate. De turiști. De turiști. De turiști am să zic. Da. Vedeți ce formațiuni interesante, cum le-au modelat apa și vântul. Uite aici sunt două diferite, ca două ciuperci. Și uite ce abruptă e valea, hai cum e. Da, văd. Mergem până acolo în vale. Avem cum ajungem. Da, nu știu pe unde să coborâm. Pe lângă ciupercile alea două, chiar în mijloc.
Merge? Ai, ce fain e. Deci până la urmă am luat-o pe coclauri și astăzi. Da. Păi azi a fost pe Coclauri, el a fost pe... Da, dar și ieri a fost. El a fost pe, cum îi spune, traseu turistic recomandat. Nu, uite că ești deasupra văii aici. Și asta e pod natural? Păi nu știu chiar natural sau l-au ridicat ei cu piatră. E ridicat. Da, da, că se vede cum... Da, au pus piatră aici. Da, au barat valea, practic. Uite ce fain e acolo. Intrarea scăbită în stâncă. Hai că te-ai uitat pe la mine. Mai vezi la tine? La tine la palat? Uite că tu încap bine pe aici. Hai că încap și eu. În scăbită cu dalta. Da, deci se vede. Da, da. Vezi ce ușor se scopește așa în roca asta. De-aia au scobit și ăștia că și-au făcut. E la bază e tuf vulcanic, nu? Da. Și peste tot felul de depuneri. Da, tot fel de sedimente. Balcon. Balcon cu view, cum s-ar spune în engleză. Aha. Wow, hai să mergem acolo. Haide. Vezi chiar vis-a-vis de Tree Beauties. Mamă, cum arată asta. Vezi de aici. Wow. Ce fain. Suntem chiar vis-a-vis de Tree Beauties, un locul foarte vizitat de turiști cu autocare. Și pe aici nu vine nimeni, cred că foarte rar vine lume, dar sunt niște peisaje foarte interesante. Da, Tribute e acolo. Da, exact. E acolo Și o dacă- balustradă de lemn. Da, dacă te abazi peste drum, ajungi la un fel de palat de stâncă și, după cum ați văzut, și un fel de balconaș. Da, gata, mergem la drum înapoi? Da, trebuie să ajungem înapoi la șosea ca să o luăm spre Urghiup înapoi. Da, dar cred că nu mergem încolo. Nu? Păi nu știu dacă are rost să mai ocolim tot. Vedem dacă uite, este acolo o potecă chiar în față, dacă te uiți. Și să mergem De acolo. așa? Da, să încercăm să ieșim sus acolo pe... Dacă se poate, dacă nu ne aventurăm și coborâm pe aici, pe potecuța asta. Uite, vezi cum se vede aici? Așa ca un perete mult mai dur, de rocă mai dură. Și aici lângă e așa un fel de nisip pietriș. Și aici asta e o chestie mai dură, tot friabilă, dar a rămas în picioare. Ca o bucată de... ca un zid natural. Da. Haideți să mergem. Opa! Era să cad. Spectaculos! Uite cum se vede în partea cealaltă. Se poate pe acolo merge? Păi da, uite că e ipoteca așa în sus. Doar că după aia trebuie să ne cățărăm un pic, dar... Da, bun, hai să vedem dacă nu, să nu fie prea riscant de alunecat, dacă nu e ok, ne întoarcem. Așa pare ipotecă pe aici, nu? Da, e ok, nu are. Nu, dar să nu fie prag din ăla mai sus, pe care să te cațeri, cum? Cum? E ok, e ok. Da, uite, da, înainte să mergem. Și ieșim fix la drum, cred că. Fain pe aici. Dar n-am știut că mergem pe traseu. Era bun pe mine. La Bluș, dar nu te-ai plecat adecvat. Noroc că am Da, noroc de
papuci de trekking. Uite acolo ce frumoasă e. Vezi? Hai să facem o poză acolo. Așa am ajuns chiar asupra drumului, nu? Oare putem coborî pe aici? Ah, da, uite că e ipotecă. Și aici jos e drumul. Și uite acolo Street Beauties, de unde am plecat. Vezi? Da. Uite acolo. Acolo, chiar în față, unde pun degetul. Aici, chiar aici jos e drumul. Da, aici e stâlpul, da. Și aici e drumul. Ah, ok. Păi da, uite, urgupul e acolo. Da. Nu suntem departe. Da, hai, du-te, fugi. Vezi, n-aluneci. E ok? Te ajut? Hai că e ok. Ușurel, ușurel. Așa, acum hai să mergem la drum. Haide. Uite pe acolo ipoteca. Da. Numai, hai pe mai încoace să nu... Cât e ceasul? 3 fără 10. Mai bun. La 12 eram la Găzleme. Am luat și noi pauză de masă. Pe la ora 12 am mâncat o găzlemă. O plăcintă turcească. Da, acolo, la Tree Beauties. Da. Sunt locuri unde se poate mânca și bea ceai și cafea și... Așa arată centrul Urghiupului. Multe cafenele, restaurante, bormașini. Da. Ați mâncat pe aici. Hello. Hello? Oameni foarte drăguți care te salută. Păi de acolo sus am fost. Da, acolo sus de-am început ziua. Cred că sunt sticlă, nu? Balanele. Da, sunt lămpi. Cred că luminează noaptea. Da, da, avem și seara, într-o seară pe aici. Odată întorși în oraș, am trecut din nou prin zona centrală a Urghiupului. În timp ce ne plimbam printre magazinele cu suveniruri, l-am întâlnit pe Orhan. El are un magazin de chilimuri, covoare turcești tradiționale, lucrate manual și ne-a povestit multe despre ele, chiar dacă știa că nu vom putea cumpăra un covor pe care să-l purtăm cu noi în călătoria noastră. A fost interesant să-i auzim poveștile. They all have this hole from the technique, you know. When she make it with a needle, up, down. When the color change, there is this hole. You know, it's the specialty of killing. And nomad use it not only on the floor, they use it also on the wall or in the door of the tent. And if you hang it on the door of the tent, you can see the design. Wait, I show you what I mean. For example, if inside is dark in the tent, Okay. and they hang it on the door, outside light, you will see the okay. You can see yes, it from the door. halls. You will see this light and Yeah, you go to the door. yes, exactly. Huh. And that's a handmade carpet.
They should have at least one mistake on purpose, because we believe nobody is perfect. Yeah, exactly. Only Allah, God is perfect. As an imperfection one, but if you look them, you can see more mistakes. That makes them more special, more unique. So this is another one, a smaller one, from the region, and you can use them double side. This is like a medallion, and this E might be the first letter of the weaver name. Maybe her name was starting with E, like Emine, Emel, or some Turkish name. This is like a castle, stadel. This we call running water, which means life is going day by day, up, down. Yeah, flowing. Life continue, you know, good or not, it's continue. And the mistake on this one, look, normally this is like a tent or a Christmas tree, let's say, pine tree, but here is less. Yeah, different And one. here is even a little bigger. It's not symmetric, you know. Yeah, and even here. Yes, you will see many, Yeah, that yeah. makes it more special. And blue is the color, we believe, protection, the blue eyes. Nazar, evil eye. Yeah, even On the yeah, carpet, so many. blue. Red is love, white is purity. And this is lamb's wool. And Many- the reason of the animal figures, it has several reasons. One of them, most of these animals are the symbol of the Hittite people who lived 2000 BC in Anatolia, in Turkey, 4,000 years ago. The other reason, the area you are going, there is the mountain Ararat. Yeah, we know. And Noah's Ark supposed to be in that region. People think that Ark of Noah is in Mount Ararat, and that's why the people of that region make pairs of animals too. And another reason is the nomad people who make these things, these tribal people, they earn their life from animal. You know, they use the milk of their cow or goat or sheep. They make yogurt, cheese, and they sell it. You know, they eat themselves, but they sell the extra ones to make living. And to show the respect to the animals, they also make these animal figures. But this is mainly made for the story of Noah's Ark. And this is from near the Iranian border. They make similar ones in Iran too, near Tabriz or Ardabil, or in Turkey near the Mount Ararat. And also, it's their special design in that area. So this is the It's very beautiful. embroidery one. Yeah, And we do very- have another one, the normal carpets. Nerede var mesela? Allah nerede? I'll show you a nice carpet. This is the normal carpet with nuts. Carpets are with the Yeah, double nut. With the hair. Turkish carpets double nutted. Yeah, on the other side is like flat. No? Evet. Yeah. Yeah, this is nice because it's Thick thick. Yeah. and warm in winter. Mhm. You know, if you live in an area snow and cold. Yeah, it's It's nice to good, have it on yeah. the floor. Kilims are nice, but they can be used also as a wall hanging, you know, or on a couch or on a table, something like that. It is possible also. Ne-am întors în Urghiup, mergem spre cazare. A fost o zi, Perfectă. Vreme foarte frumoasă. dar nu Nici ne-a soare, mai nici plouat. Nu ne-a plouat, dar chiar dacă arăta că plouă. Am mers prin niște zone nu neapărat foarte promovate, dar interesante. Din punct de vedere reliefului și al peisajului și o zi reușită. Vă mulțumim că v-ați uitat și ne vedem în următorul.